Apasă. Apasă, 0-1. Ia mă, să ține. vadă lumea. Ține mă să vadă șeful. O ții tu că costă bani ăsta, da? Ții tu, băi, Angi, nu da. Dar se vede neclar, bă. Ești la televizor. Nu mai face clarul, mă. Fii natural, fii natural. Băi! Nu mai face clarul. E neclară toată. Păi, mișcă și tu mai puțin. Băi! Ia vezi, mă. Mai Ce, mă? regla. Stai, mă, să regleze. La regla, mă. Băi, e neclară să mor eu. Vino să vezi. Da, e un ambur. Băi, ce meu este? Uite. Arbore. E total neclar. Stai că n-a scos pula. Așa, bravo. Ia. Păi, așa, ia. Uite, când l-a văzut pe ăsta, bă, când a văzut pe tine, gata. Sigur, sigur. Ia, citește și nota. Zi, mă, zi. Păi o declarație de dragobete. Zi de dracu, asta zici și nota, bă, de dragobete. Pupă, mă. Nu mă pot. Dar omorâți pe ăștia, domnule. Marian, Bă, încet, mă, băi. Zi. Ce vrei să zic? Zi mesaj pentru șeful tău. Să fii fericit. Pentru șeful tău e Pentru mesaj. șeful meu să fie fericit. Da. Așa. Zi fix. De un tur. Stai, De un ușor. tur. Nu, lasă-mă, mă. Da. 1000 de tururi. Eu vreau cu ce tripeta. Așa. Zi ce tripeta, zi. Ce tripeta e. Da. Zi. Te strânge șapca aia, ce ai, mă? Lasă-mă așa. Bă, ia mă că scapă. Ce tripeta, zi. N-auzi, mă, deși atât. Facem aici, campionat. Cine a luat? Lasă-l, mă, băi, Ce a dăruit masa acum? Băi, rău. 1000. Mă mai spate, să-l prinzi mai cap. Cantitate, 1000. Nu mai vorbi. Cum am băut o tonă de sunt de roșii, mă? Grame, mă. Nu, mă, 92 de mililitri, băi. În grame. În mililitri, bă, care grame? Păi și vin la carafă, Gogule, 2000 de grame. Bine că nu-i la carafă. Ai bătut joc. Nu eu, Gogule. Cu densitate calculată, adică. Așa. Și 1000 de la nașul. O muie. Cine? Dar Octava a avut 500. 500 de la nașă. Deci 500 e jumătate de muie. De mie. Deci The Good Father are ceva aici. The Godfather, bă. The Godfather. Cum scrie index? Cu PH. Godfather. Cu Ț. În ce din Gut cu Ț. Gut cu Ț. Cu tâz. Gut cu Ț. Băi, nu mă mai mișca. E de la guță. E gut. Sau el, da. Hai, tu. Hai, Lui place de sus. Hai, mă, zi, mă, zi ce vrei. Nu, dar acum fă un click cu Așa. stai acolo, oprește, că stai pe bani. Băi. Lasă-l, mă. Că l-a dresat. Așa, mai fă o dată. Așa, încă o dată, hai. Nu, de cine cu degetul, te vorbește. Așa cu apă. Să te rămână aici. Ăsta? Ioniciu. Păi curva dracu ce nu ți-a cince, băi! Cu tine de mână, Marian. Vină, Băi, lasă-mă să ajung. Să vezi că mă bag. Du-te la Roșca, pupă-l. Pupați-vă, hai, pupați-vă, iar. Pupați-vă. Roșca, pupă-l pe mustață. Băi, dar nu l-ai pupat, mă, doar te-ai făcut. Nu, mă. Pupă-l pe obraz. Pupă-l, mă, pe obraz, mă. Băi, pupă-l, mă, pe obraz. Și lasă-i să sună. Băi, luați-vă o cameră, mă. Ne luăm la Moici. Ce s-a zis, Roșca? Ce s-a zis? Luați la muieci. Roșca! Ia-ți-o tot la mâini. Îmi pare rău pentru voi. Băi, cineva a greșit nota, nu s-a băut vodka, nu știu. S-a băut numai suc de la stricat. O tonă de suc de și de unde cum ai o tonă de suc. Se cacă ăsta toată noaptea, stai să vezi. Bagă eu pe plan lui Bogdan. Mama, ce ochelari are. Ia. Hai, încă o dată. Hai să vedem. Bagă. Sorine, ajută-mă cu ochelarii. Bagă, așa. Mă, clar văzătorii. Tot bastonele. Doamnelor, Ia zi. iar eu cu bastonul prea citesc.
mi s-a tot și vârful. Și caligrafia, dar nici ca căcat, nu. Eu am băut vodcă, n-am băut caligrafia. A băut doar suc roșu ăsta, mă, suc de roșie. Bă, da, aceeași vodcă de fiecare dată. Eu nu știu. O cheamă altfel, nu știu ce. Și la femeie la fel. Că tot... Ia uite, mă, ține paharul. Uite-mă, Gata, mă, hai. Uite-mă, ține paharul în cap. Nu te... Păi nu, că am... Ia. Lasă, mai are film. Mai merge. Uite-mă cum ține paharul. Cine ține paharul, mă, ia? Olaru! Ai, în capul la masă, Olaru, a? Ține paharul în cap. Ce faci, Pisi, pleci? Permite să raportez, mă duc. Du-te pupă pe Olaru pe mustață. Hai că vin cu tine, hai. Nu, că n-am mâncat nimic. Hai. N-am mâncat nimic. Hai să-l Dar ți-l pup moca. Haide să-l pup pe Olaru pe mustață, mă. N-am mâncat nimic, mă, nu-l pup. Băi, Păi ți-l pup moca. Neserios, mă. Hai. Nu te las, mă, te lași aici, bă. Opa, ta-na-na. Ia uite-l pe Olaru. Ia uite burta. Ia uite-ți face stântiți Olaru, fii atent. Deci nu-l lăsați, nu-l lăsați. Numai că vomit pe voi. Olaru, pregătește-te că vine să te pupe pe mustață, stai să vezi. Perversiuni, urâte. Așa poate. De la tine? Da. Domn Petrică, Hai, acum cu Olaru. să fie. Să-l pupe pe Olaru pe mustață, asta așteptăm. Olaru, te rog să ridici în picioare. Ia uite ce s-a făcut. Prefer să pupă Mara, mă, decât pe el. Hai. Bă, nu fi scârbos. Uite aici e de la Mara. Și de la tine? Zici și de la tine, hai. Îi dau și de la Dă-i de la tine. Dă-i ceva pentru noi. Păi lăsăm ștampile, băi. Știi câte feluri de boss sunt pe lume? În germană, hair boss, în engleză, big boss și în românește, cât boss. Nu știam, dar bine că mi-ai spus, ești român. Că e scârbo. Nu, ăla tot de la secreți, mă, nu ăla. Nu mai accept. Păi nu, ăla. Dane! Nu mă, se pupe pe frunte, dar pe frunte, nu, să nu se cheme că cu la Nu mă bagă, după aia, unde-i capul, e din frunte.